Vă salut, oameni frumoși! Un nou video, un nou ceas. De data asta am ales un ceas de la Citizen, din nou de la Citizen, dar un ceas elegant, un dress watch la foarte puțini bani. Aici pe cutie stă 120 de euro. Achiziționat poate fi după Amazon, de exemplu, de la 108, odată redus la 99 de euro. Bineînțeles că nu este un ceas de o calitate superioară la banii ăștia, dar este o alternativă la ceasurile de seară, la dress watch-uri. Bun, hai să scoatem din cutia să vedem despre ce e vorba. Cutia banală de la Citizen. Înăuntru avem, bineînțeles, garanția, 2 ani garanție, așa cum ne obișnuiește Citizen. Și altceva nimic decât ceasul în sine. Un ceas elegant, dar un ceas relativ ieftin și un ceas quartz. Mecanism quartz, da? Dar, atenție, nu este un quartz banal acționat de o baterie care să țină câteva luni sau un an, doi, ci este un EcoDrive de la Citizen, da? Cu toate că este un ceas de buget, Citizen a incorporat tehnologia EcoDrive și în ceasurile astea ieftine. Cum am spus, dress watch, ieftin, arată foarte bine din punctul meu de vedere. Acum, normal că s-a făcut rabat la materiale, nu avem geam de safir, e doar cristal normal, dar este într-o oarecare măsură rezistent la zgârieturi și dat fiind faptul că este un dress watch, stau și mă întreb, e necesar să fie totuși neapărat de safir geamul? Nu prea cred, pentru că fiind un dress watch, îl porți cu preponderență când te îmbraci elegant, da? De acolo vine și numele de dress watch. Și atunci, faptul că e doar cristal geam, nu cred că este un impediment atât de mare. Este un ceas drăguț, foarte bine finisat, nu arată rău deloc. Hai să trecem la măsurători. Înainte de asta, să vă spun despre care ceas este vorba. Este vorba despre modelul AW1231 linuță 07A de la Citizen, EcoDrive. Ca și dimensiuni ar trebui să fie diametru exterior al carcasei de 40 de mm. Îl și măsurăm acum. Exact 40 de mm avem și grosimea, dat fiind că este totuși quartz, da, de doar 9 mm, așa și este 9 mm. Distanța lag to lag, cred că, de fapt sigur trebuie să fie sub 50, da, 47,3 și asta o distanță foarte bună, un ceas foarte frumos. Așa, cum am spus, geam de cristal, carcasă din oțel inoxidabil, ca pe toate ceasurile mai nou, da. Spate din metal, nu vedem mecanismul dinăuntru, nu prea avem ce să vedem. Curea din piele, cu brandul Citizen inscripționat pe ea, inclusiv pe închizătoare, Citizen, da? Puțin atenție la detalii. Dacă mă uit așa, avem pe marginea carcasei, pe lateral, avem un brush, o linuță subțire, aici îngustă de brush, restul este polish, lucios, coroana foarte mică, care acționează odată data, dacă tragi o dată de ea și dacă tragi a doua oră, bineînțeles că poți să reglezi ora.
Cadran nu alb, ci un cadran cumva argintiu, foarte frumos, o nuanță foarte drăguță. Cumva pe către exterior, într-un cadran, un fel de braș și în mijloc e mai mult finisat, ca să avem totuși două suprafețe distincte înăuntru. Nu sunt indici aplicați, deci numerele sunt inscripționate. Avem data la ora 3, mâinile pe negru ca și indicii, în rest logo sus, Citizen și jos la ora 6 EcoDrive și atâta tot. Atâta tot, nici nu trebuie să fie mai mult, da? Putea să lipsească inclusiv data pentru că este un dresswatch și un dresswatch se pretează a fi cât mai simplu posibil, cât mai elegant, să nu aibă prea multe complicații și așa mai departe. Da? O să-i dau eticheta asta jos. Și o să-l pun pe mână să văd cum arată și cum se simte. Da, cureaua nefiind purtată, e puțin cam țeapănă așa, cam tare. Dar, da, se așează foarte bine pe încheietura mea. Bun, 40 de mm, eu port cu preponderență ceva ușor peste 40 de mm, dar și asta pentru o ținută elegantă se pretează foarte bine. La 40 de mm nu e nici mic, nici mare. Un ceas foarte, foarte frumos. Iar de acuratețea sistemului EcoDrive de la Citizen, ce să povestim, este un mecanism la bază quartz, care bineînțeles că este foarte precis. Da, foarte bine arată. Încă o dată, cum am mai spus, AV1231 liniuță 07A. Se poate achiziționa sub 100 de euro, undeva la 100 de euro 99 în momentul de față pe Amazon. Poate pe alte site-uri și mai ieftin. O alternativă la dresswatch. Da. Nu dați greș cu el în ideea în care nu vreți să dați prea mulți bani pe un dresswatch atunci când aveți un eveniment și trebuie să vă îmbrăcați frumos. Arată foarte, foarte bine. Cam atât am vrut să vă arăt despre el, nimic mai mult. Stați aproape pentru că am să fac o comparație între diferite ceasuri elegante și o să vedeți cum arată de fapt un ceas la banii ăștia pus lângă unul mult, mult mai scump. Și o să vă dați mai bine seama că da, într-adevăr și astea ieftine merită luate în seamă. Până data viitoare, mulțumesc că stați cu mine, că mă urmăriți. Haideți vă rog mai departe cu un like, un subscribe și vă doresc toate cele bune. Salutare!